Croitorașul cel viteaz. Poveste de frații Grimm. Într-o dimineață de vară, un croitoraș ședea plin de voioșie la masa lui de lucru de lângă fereastră. Cosea de zor, iar mâinile lui parcă alergau singure pe țesătură. Tocmai atunci se întâmplă să treacă pe stradă o țărancă, strigând cât o ținea gura. Magiun, magiun bun de vânzare, magiun, hai la magiun! Cuvintele femeii îi plăcură croitorașului și, scoțându-și căpățâna pe fereastră, îi zise: Ia vino sus la mine, mătușă dragă, presimt că o să-ți desfaci repede toată marfa. Femeia urcă a nevoie cele 3 etaje din pricină că avea un coș tare greu. Când ajunse în camera croitorașului, acesta o puse să-i arate toate oalele cu magiun. Le cercetă culoarea minte, ca nu cumva să se înșele în vreun fel. Le cântări în mână, pe rând, își vârând nasul în fiecare și în cele din urmă spuse: Da, nu-i rău. Ia cântărește-mi, dragă mătușică, așa, pe la vreo 4 ungi. Adică, ia stai, poate să fie chiar și un sfert de funt, că doar nu o să sărăcesc din pricina asta. Femeia care trăsese nădejde că-i un mușteriu bun și o să-i facă cine știe ce vânzare, îi cântări cât ceruse, dar plecă îmbufunată și bombănind. Magiunul ăsta cred că o să-mi priască în ușagă, își zise croitorașul în sinea lui, și o să mai dea și putere. Așa că scoase pâinea din dulap, își tăie o felie zdravănă și o unse cu magiun din belșug. Nu mă ating de ea până nu dau gata vesta, gândi croitorașul. Apoi puse felia de pâine cât mai aproape de el, să o aibă tot timpul în fața ochilor și se apucă să coasă mai departe. De bucuros ce era, făcea împunsături din ce în ce mai repezi. În vremea asta, mirosul cel dulce al magiunului se răspândi în toată odaia și ajunse la droaia de muște care moțăiau pe pereți. Atrase de mirosul plăcut, acestea dădură buzna să se așeze grămadă pe bucata de pâine. Hei, muștelor, da cine v-a chemat aici?" strigă înciudat croitorașul, încercând să alunge oaspeții nepoftiți. Dar muștele, care nu înțelegeau deloc graiul oamenilor, nu se lăsară izgonite, ci tăbărâră puzderie asupra ospățului. Atunci croitorașul își ieși din pepeni și, apucând o basma, începu să lovească fără cruțare în grămada de muște. Păi, dacă e așa, las pe mine că vă învăț eu minte, își zise el. Ridică basmaua, numără și, ce credeți, numai puțin de 7 muște zăceau răpuse în fața lui cu piciorușele țepene. Da, știi că-mi ești voinic, măi băiete, se grozăvi croitorașul, admirându-și singur vitejia. O ispravă ca asta se cuvine să o afle tot târgul, își mai zise el. Apoi își croi la iuțeală un brâu, îl cusu bine să fie trainic și brodă pe el cu litere de o șchioapă 7 dintr-o lovitură. Da ce, parcă târgul ăsta al nostru e de ajuns? Continuă croitorașul să vorbească cu sine însuși. Lumea întreagă s-ar cuveni să-mi știe isprava, că doar nu e un fleac. Și, de voios ce era, inima a început să-i tresalte ca o codiță de purcel. Se socoti el ce se socoti și, cum atelierul îi se păru neîncăpător pentru o asemenea vitejie, își încinse brâul, hotărât să-și încerce norocul în lumea largă.
Înainte de a porni la drum, scotoci prin toată casa, doar de o afla ceva de-ale gurii ca să ia cu el. Nu găsi însă decât o bucată de brânză veche, dar se grăbi să o vâre în buzunar. Nici n-apucă să treacă bine de poartă, că și zări o pasăre care se încurcase într-un tufiș și se zbătea să iasă de acolo. O scoase dintre ramuri și o vârâ și pe dânsa în buzunar, alături de bucata de brânză. Apoi o porni voinicește la drum și ușurel cum era, nici vorbă să se prindă oboseala de dânsul. Drumul pe care l-apucase ducea peste un munte. În creștetul lui, croitorașul dădu peste o namilă de uriaș care privea liniștit în zare. Croitorașul se apropie de dânsul fără teamă și îi zise: Bună ziua, frate! După cum văd, stai aici la viață tihnită și te mulțumesc să măsori doar cu ochii lumea. Păi, asta-i treabă pentru un voinic ca tine? Se cade oare să te lași așa în dorul lelii? Eu nu mă mulțumesc doar că atât și am pornit să colind lumea largă ca să-mi încerc norocul. N-ai vrea să vii și tu cu mine? Uriașul se întoarse cu dispreț spre croitoraș și n-a avut decât un singur răspuns. Ți-ai și găsit cu cine să mă însoțesc, cu un coate goale ca tine. Ce-ai spus? Na, citește aici ca să-ți dai seama cu cine ai de-a face și pe urmă să vorbim. Se grozăvi croitorașul nostru și își descheie haina, arătându-i uriașului brâul. Uriașul citi 7 dintr-o lovitură și, crezând că-i vorba de 7 oameni doborâți de croitoraș dintr-o dată, începu să se uite altfel la fărâma de om ce-i stătea în față. Dar în sinea lui tot nu-l crezu în stare de asemenea faptă și socoti de cuvință să-l pună la încercare. Luă de jos un pietroi și îl strânse în pumn până ce începu să picure apa din el. Hai, fă și tu ca mine, de ești chiar atât de voinic pe cât știi să te lauzi, îl îndemnă uriașul. Ha, numai atât? Păru să se mire croitorașul. Păi asta e o joacă de copil pentru unul ca mine. Nici nu-și termină bine vorbele, că, vârându-și mâna în buzunar, scoase de acolo bucata de brânză și o strânse în pumn până țâșni tot zerul din ea. Ei, acum ce mai ai de zis? Îl înfruntă croitorașul. Uriașul tăcu încurcat, dar parcă tot nu-i venea să creadă că fărâma asta de om e atât de puternică. Și ca să o mai încerce încă o dată, ridică un alt pietroi din pulberea drumului și îl zvârli atât de sus că abia îl mai puteai zări. Ei, piticanie, ia să te văd și pe tine de ce ești în stare. Strașnica zvârlitură, n-am ce zice, răspunse croitorașul. Dar vezi că până la urmă pietroiul pe care l-ai aruncat tot nu s-a întors pe pământ. Eu o să arunc unul care n-are să se mai întoarcă niciodată. Acestea fiind zise, croitorașul scoase pasărea din buzunar și îi dădu drumul în văzduh. Bucuroasă la culme că își recăpătase libertatea, pasărea se avântă în înaltul cerului și nici nu se mai întoarse. Ei, cum îți plăcu zvârlitura asta, frate? Îl cam luă peste picior croitorașul. Ce să zic, văd că la aruncat te pricepi, recunoscu uriașul. Da, vorba este de altele, ești bun? Să cari în spinare o povară mai ca lumea ai putea? Ori te dor șalele.
îl duse pe croitoraș la un stejar falnic care zăcea doborât la pământ și îi zise: Ia să te văd, de ești chiar atât de voinic pe cât spui, ajută-mă să scot copacul ăsta din pădure. Da, cum nu, bucuros, răspunse croitorașul. Hai, treci de ea în spinare tulpina cu partea dinspre rădăcină, iar eu o să duc coroana, că doar crăcile și frunzișul sunt partea cea mai grea. Uriașul își săltă tulpina pe umăr, iar croitorașul odată sări pe o creangă. Și cum Matahala nu mai putea să-și întoarcă capul, trebuie să care în spate tot copacul, ba-l mai cără și pe croitoraș pe deasupra. Croitorașul ședea liniștit pe creanga lui și fluiera plin de voioșie, ca și când ar fi fost o joacă pentru el să ducă în spinare asemenea greutate. Uriașul cără copacul o bucată bună de drum, dar la un moment dat simți că lasă puterile și zise: Oprește, că nu mai pot, prea e greu. Trebuie să-l dau jos din spinare, că m-a deșelat. Croitorașul sări sprinten de pe creangă și, apucând trunchiul cu amândouă mâinile, de parcă l-ar fi cărat tot timpul până atunci, începu să-și râdă de bietul uriaș. Poftim, dita mai Matahala și nu e în stare să ducă în spate un fleac de copac ca ăsta. Merseră ei ce mai merseră împreună și se nimeriră să ajungă în fața unui cireș. Uriașul apucă numai decât crengile de sus, încărcate cu cireșe pârguite, și, aplecând trunchiul pomului până în dreptul voinicului nostru, îl îndemnă să-l prindă în mână ca să poată culege cireșe cât i-o fi voia. Dar vezi că voinicul nostru era prea slăbuț ca să poată ține pomul și când uriașul îl lăsă din mână, cireșul își ridică deodată crengile, săltându-l în aer și pe croitoraș. Mult nu trecu însă și se pomeni iar pe pământ, viu și nevătămat. Vă închipuiți dumneavoastră că acum fu rândul uriașului să-l ia în zeflemea. Cum vine asta, voinicosule? N-ai nici măcar atâta putere să ții locului niște crengi atât de subțirele? Ia uși ce vorbește! Păi, putere am câtă poftești, se grăbi croitorașul să răspundă. Ce? Asta ar putea să fie un lucru a nevoie pentru unul care a doborât 7 dintr-o lovitură? Da, vorba e că am sărit peste pom din cu totul altă pricină. Auzi prin tufișurile alea niște vânători care tot slobozeau focuri de pușcă și am fost curios să văd și eu ce este. Sări și tu ca mine, dacă poți. Uriașul își făcu vânt, dar oricât se căzni, nu fu în stare să sară peste pom, ci rămase agățat cu picioarele printre ramuri. Astfel se întâmplă ca și de data asta să se arate mai dibaci croitorașul. Atunci uriașul încercă altceva. De ești atât de voinic pe cât spui, atunci hai cu mine în peștera uriașilor, să stai acolo peste noapte. Croitorașul se învoi bucuros și îl urmă. Intrară ei în peșteră și numai ce dădură cu ochii de o mulțime de uriași care stăteau roată în jurul unui foc. Fiecare matahală ținea în mână câte o oaie friptă și se înfrupta din ea. Croitorașul cătă cu atenție împrejur și spuse în sinea lui: Oricum, aici tot te miști mai în voie decât în chichinața aia de atelier. Uriașul îl duse în dreptul unui pat și îl îmbie să se culce în el și să doarmă cât i-o fi voia.
Dar vezi că patul ăsta era prea mare pentru croitorașul nostru, așa că nu se culcă în el ca toți uriașii, ci se ghemui într-un colțișor. Pe la miezul nopții, socotind că voinicul doarme dus, uriașul se sculă fără să facă pic de zgomot și, apucând un drug mare de fier, izbi în pat cu atâta putere că îl sfărâmă în două. De acuși s-a zis cu lăcusta asta afurisită, se bucură uriașul în sinea lui. A doua zi, în zori, uriașii o porniră în pădure și nici nu-l luară în seamă pe croitoraș. Uitaseră cu totul de dânsul. Când colo, ce să vezi? Croitorașul pășea pe urmele lor, voios nevoie mare. Tare se mai înspăimântară uriașii atunci când îl văzură și, temându-se să nu cumva să se înfurie pe ei și să-i facă pe toți chisăliță, o luară la goană de le sfârâiau călcâiele, nu alta. Croitorașul își văzu de drum spre alte meleaguri și, drept să vă spun, nasul lui cel ascuțit se dovedi călăuză strașnică. După ce colindă el prin fel și fel de locuri, într-o zi se întâmplă să ajungă în curtea unui palat mare. Și cum se simțea tare ostenit, se întinse pe iarbă și a dormit de îndată. În timp ce dormea, oamenii de pe acolo se adunară în jurul lui să-l vadă mai de aproape și rămaseră cu gura căscată când băgară de seamă că pe brâul cu care era încins flăcăul stătea înscris 7 dintr-o lovitură. Vai de zilele noastre, începură ei a se văicări. Da, ce-o fi căutând pe la noi viteazul ăsta, că doar e vreme de pace. Trebuie că e vreo căpetenie de oști. Și oamenii alergară de îndată să-l vestească pe împărat și își dădură cu părerea că un asemenea voinic le-ar fi de mare trebuință de s-ar porni vreun război și că în niciun caz n-ar trebui să fie lăsat să plece. Împăratul socoti că sfatul norodului e cum nu se poate mai bun și trimise pe unul din sfetnicii săi de încredere la croitoraș să stea pendelete de vorbă și să afle de nu cumva acesta se învoiește să se bage lefegiu în oastea împărăției. Dar cum voinicul nostru încă mai dormea, curteanul așteptă până ce îl văzu că se trezește. Și în timp ce croitorașul își dezmorțea mădularele și se frecă la ochi, curteanul îi și spuse despre ce era vorba. Păi, pentru asta am și venit aici, zise croitorașul. Sunt gata să-mi pun paloșul în slujba împăratului. Voinicul nostru se bucura de mare cinstire și împăratul a avut grijă să-i dea în dar o minunăție de casă, cum nu râvneau mulți dregători dintre cei mai aleși. Vezi însă că celelalte căpetenii începură să-l pismuiască pe voinic și-ar fi vrut să-l știe plecat peste mări și țări. Cum o scoatem la capăt cu ăsta? Se întrebară ei. Dacă nu-mi lua la harță cu dânsul, că de sună pustia asupra noastră cum e obiceiul, 7 dintr-o lovitură doboară. Mai vorbiră ei ce mai vorbiră și până la urmă se hotărâră să meargă cu toții la împărat și să-i ceară să le dea drumul din oștire. Nu ne simțim în stare, măriata, să luptăm cot la cot cu unul ca el, care doboară 7 dintr-o lovitură, se plânseră ei stăpânului lor. Împăratul fu foarte mâhnit la gândul că din pricina unui singur om ar putea să se înstrăineze de toți slujitorii cei credincioși și că ar putea chiar să-i piardă. Și se căina amar că făcuse neghiobia de a-l fi luat în slujba lui.
Chipzui el ce chipzui cum să scape cât mai repede de voinic, dar vezi că nu era chiar atât de ușor. Să-i dea papucii de-a dreptul nu cuteza, de teamă că viteazul să nu-i facă de petrecanie lui și întregii sale oștiri și după aceea să se înscăuneze el în jilțul domnesc. Multă vreme se zbătu împăratul cum să se descotorosească de nepoftitul ăsta și în cele din urmă îi veni o idee. Printr-un curtean trimise vorbă croitorașului că l-ar ruga să-l ajute într-o treabă care ar fi floare la ureche pentru un om atât de viteaz ca el. Curteanul îi povesti croitorașului că într-o pădure din apropierea cetății de Scaun se pripășiseră doi uriași și că blestemații aceștia nu făceau altceva decât să prăduiască, să ucidă și să dea foc, făcând pierdute zeci de vieți nevinovate și pricinuind numai pagube. Și mai zise că până atunci oricine se încumetase să se apropie de ei își pusese viața în primejdie. Iar de s-ar arăta el gata să le vină de petrecanie acestor uriași, împăratul l-ar răsplăti pe măsura faptei lui vitejești și i-ar da de soție pe singura lui fiică și drept zestre o jumătate din împărăție. Ei, așa chilipiri mai zic și eu că-i de mine. Strașnic m-a mai nimerit, gândi croitorașul în sinea lui. Că, vezi, cu o domniță frumoasă și cu o jumătate din împărăție, nu te prea întâlnești la tot pasul. Și continuându-și parcă gândul, grăi către trimisul împăratului. Nici nu mai încape vorbă că mă învoiesc și să-i duci veste împăratului că am eu grijă de uriașii aceia și o să-i fac să-și lase oasele în codru. Apoi croitorașul porni cât mai degrabă spre acea pădure, însoțit de cei 100 de călăreți pe care îi dăduse împăratul drept ajutor. De îndată ce ajunse la marginea pădurii, voinicul le zise însoțitorilor lui: Așteptați-mă aici, că mă răfuiesc eu și singur cu uriașii, să n-aveți nicio grijă. La amândoi o să le fac eu de petrecanie. Apoi se înfundă în pădure și începu să cerceteze cu deamănuntul, ba în dreapta, ba în stânga, fiecare de siși. Mult timp nu trecu și, deodată, îi zări și pe cei doi uriași. Dormeau buștean la umbra unui copac și sfărăiau atât de tare că se zbăteau crengile în jurul lor ca bătute de furtună. Croitorașul își umplu repede buzunarele cu pietre și se cățără în copac de-ai fi zis că e o veveriță. Apoi, zvâr, începu să arunce cu pietre în pieptul unuia dintre ei. Cum era rupt de somn, uriașul nu simți nimic multă vreme, dar până la urmă se trezi și, înghiontindu-și prietenul, îl întrebă: Ce te-a apucat să dai în mine? Pe semne că visezi, răspunse celălalt. De unde ai mai scos-o că dau în tine? Adormiră ei din nou și croitorașul doar atât aștepta. Țintind bine, îl pocni cu o piatră pe celălalt uriaș. Aoleu, dar asta ce-i? Țipă acesta ca ars. De ce mă lovești? Nu te-am lovit de fel, bombăni primul uriaș. Se ciorăvăiră ei așa o vreme, dar cum erau tare osteniți, se lăsară păgubași și începură să tragă iar la aghioase. Croitorașul își începu din nou jocul. Alese din buzunar piatra cea mai grea și o zvârli cu toată puterea în pieptul primului uriaș. Te cam întreci cu gluma, auzi? Răgni acesta sărind în sus ca un apucat. Și înfășcându-l de piept pe tovarășul său, îl izbi cu atâta putere de un copac
că se cutremură copacul din creștet și până în rădăcină. Dar parcă celălalt se lăsă mai prejos, nu trecu mult și începură să smulgă copacii din jur cu rădăcini cu tot și să-și repeadă ca orbeții unul în capul celuilalt, până ce se prăbușiră amândoi la pământ, de parcă i-ar fi lovit trăsnetul în acea clipă. În timp ce cobora din copac cu iuțeală, croitorașul își spuse în sinea lui: "Mare noroc am avut că nu l-au smuls și pe ăsta în care eram cocoțat. Altminteri ar fi trebuit să sar ca o veveriță într-altul." Trase apoi paloșul din teacă și îl împlântă adânc de vreo câteva ori în pieptul celor doi uriași. Într-un sfârșit se întoarse la călăreții care îl așteptau în marginea pădurii și le zise: "Gata-i treaba, le-am venit de hac la amândoi, dar nu mi-a fost deloc ușor zău așa. În disperarea lor să-i fi văzut cum smulgeau copacii din rădăcini ca să se apere. Dar poți să te pui cu unul ca mine care doboară 7 dintr-o lovitură?" "Nu cumva te-au rănit?" săriră să-l întrebe călăreții. "Auzi vorbă," se supără croitorașul. "Eu? Rănit? N-au fost în stare să-mi clintească măcar un fir de păr." Călăreții nu prea vrură să se încreadă în spusele lui și intrară în adâncul pădurii să vadă cu ochii lor care e adevărul. Și nu mică le fu mirarea când dădură cu adevărat peste cei doi uriași scăldați într-o băltoacă de sânge. Iar în jurul lor se putea vedea o mulțime de copaci cu rădăcinile smulse din pământ. Croitorașul se înfățișă împăratului și ceru răsplata care îi se cuvenea. Acesta însă se căia amarnic pentru făgăduiala făcută și scorni pe loc altceva, cu gândul să se descotorosească de nepricopsitul ăsta care îi stătea ca un ghimpe în coastă. "Prea te grăbești, voinicule," grăi împăratul. "Cuvântul meu e cuvânt, dar mai înainte de a-ți-o da pe fiica mea de nevastă și jumătate din împărăție, se cuvine să mai săvârșești încă o faptă de vitejie. Dar mare lucru nu-i pentru tine. Într-una din pădurile mele și-a făcut sălașul un inorog, iar dihania asta făcea numai pagube. Cu cât îl prinzi mai degrabă, cu atât va fi mai bine pentru tine." Dacă e vorba de un inorog, lasă-l în seama mea. De asta mă tem și mai puțin decât m-am temut de cei doi uriași, că doar măria ta știe ce-mi poate pielea. 7 dintr-o lovitură dau gata." Apoi, luând cu sine o secure și o funie, croitorașul o porni la drum. Ajuns în pădure, le spuse și de astă dată însoțitorilor lui să-l aștepte mai la o parte. Pe inorog nu fu nevoit să-l caute prea mult, căci era aproape, iar acesta, de cum îl zări pe croitoraș, se și repezi asupra-i, vrând să-l străpungă cu cornul dintr-o singură lovitură. "Ușurel!" strigă voinicul nostru. Rămase pe loc liniștit, așteptând până ce fiara fu foarte aproape de el. Atunci sări cu sprinteneală în spatele unui copac, dar inorogul nu-l slăbea de fel și, repezindu-se cu toată puterea în copac, își înfipse cu atâta furie cornul în trunchi că nu mai putu să-l smulgă de acolo și rămase astfel prins ca într-un piron. "Ei, acum mi-ai picat în laț, mititelule!" se bucură croitorașul. Ieși din dărătul copacului și, după ce trecu frânghia pe după gâtul fiarei, reteză cu securea cornul înfipt în copac. După ce sfârși toată treaba asta, luă inorogul de funie și îl duse pe șcheș împăratului. Dar vezi că nici de astă dată împăratul nu se învoi să-și țină făgăduiala și ceru să săvârșească o a treia ispravă vitejească.
Înainte de a se porni nunta, croitorașul trebuia să-i mai prindă un porc mistreț care făcea mari stricăciuni într-una din pădurile împărătești. Și, ca și în celelalte două dăți, cei 100 de vânători urmau să-i stea în preajmă și să-i dea ajutor la nevoie. "Bucuros o fac, măria ta," răspunse croitorașul, "că pentru mine asta e o joacă de copil." De data asta însă nu-i mai luă cu el în pădure pe vânători și aceștia fură tare mulțumiți, fiindcă mistrețul îi fugărise în câteva rânduri cu atâta înverșunare că le pierise cheful să-i mai caute pricină. De îndată ce-l zări pe croitoraș, fiara se năpusti ca o turbată asupra lui, cu botul plin de spume scrâșnind cu furie din colții ascuțiți. Își dezveli într-un rânjet colții, vrând să-l culce la pământ dintr-o lovitură. Și cu siguranță că l-ar fi răpus dacă croitorașul cel sprinten n-ar fi fugit să se adăpostească într-o căsuță de vânătoare aflată în apropiere. Cum știa că fiara e pornită pe urmele lui, nu zăbovi înăuntru, ci sări afară pe fereastră. Ocolind apoi căsuța, se piti după ea și o închise tocmai în clipa când mistrețul dăduse orbește buzna înăuntru. Dihania cea fioroasă spumega de furie, dar cum era prea greoaie și neîndemânatică pentru ca să poată sări pe fereastră, pică în capcana întinsă cu istețime. Croitorașul îi chemă pe vânători ca să-i aibă drept martori că prinsese fiara, iar după aceea se înfățișă împăratului, care, de voie de nevoie, trebuie să-și țină cuvântul și să-i dea fata și jumătate din împărăție. Nunta se sărbători cu multă strălucire, dar cu puțină bucurie. Și așa se făcu că croitorașul ajunse împărat. Trecu ce trecu și într-o noapte împărăteasa cea tânără se pomeni că-l aude pe bărbatul ei vorbind prin somn. Și zicea el așa: "Băiete, ia apucă-te de-mi coase pieptarul și-mi cârpește-nă, dragică, de nu odată te ating cu cotul peste urechi." Și atunci își dăduia seama că soțul ei nu-i de neam. A doua zi îi împărtăși împăratului totul, arătându-i cât era de nenorocită de ce aflase și îl rugă din suflet să o scape de pacostea asta de bărbat care nu era decât un nemernic de croitoraș. Împăratul găsi multe cuvinte de mângâiere și la urmă îi zise: "Nu te mai prăpădi atât cu firea, fata mea. La noapte caută de lasă deschisă ușa de la atac. Slugile mele vor sta de veghe afară și de îndată ce-l va cuprinde somnul pe bărbatul tău, tu să le dai de veste. Într-o clipă lor le gafe de leși să n-aibă cum se împotrivi și după aia lor duce pe o corabie care o pleca cu el în lume, iar așa o să-i se piardă urma." Tânăra împărăteasă fu mulțumită de spusele tatălui ei și, la rândul, îi zise că va face întocmai cum a sfătuit-o el. Dar se întâmplă ca o slugă să audă tot ce pusese rădânșii la cale. Și cum îi era credincioasă tânărului domnitor și îl iubea, îi destăinui tot ce se uneltise împotriva lui. "Dacă așa-i vorba, las că am să pun eu capăt tuturor urzerilor acestora," răspunse croitorașul. Și, ca și când nimic n-ar fi știut, când veni seara, se culcă la ora obișnuită alături de împărăteasă. Așteptă ea cu inima friptă să-l vadă adormit și când socoti că doarme de pot stăia lemne pe el, se dădu jos din pat, deschise ușa atacului și se culcă la loc. Atunci croitorașul, care se făcea numai că doarme, începu să răcnească:
Băiete, ia apucă-te de-mi coase pieptarul și încârpește-ne, dragică, de nu odată te ating cu cotul peste urechi. Am dobărut eu 7 dintr-o lovitură. Le-am făcut de petrecanie la 2 uriași, am prins un ninoroc și un mistreț și crezi că o să mă tem de nevolnici ăștia care stau și pândesc după ușa atacului? Auzindu-i vorbele care te puteau băga în răcori, nu alta, slugile se înfricoșară de moarte și o luară la sănătoasa, de parcă le-ar fi gonit din urmă o oaste de sălbatici. De atunci nimeni nu mai cuteză să-i caute pricină. Și uite așa s-a întâmplat că a rămas croitorașul nostru pe tronul împărătesc până la sfârșitul zilelor lui. Sfârșit.